Domnul să vă binecuvânteze, dragii mei frați și surori în Hristos și nu numai. Am revenit astăzi ca să aduc un cuvânt de laudă Dumnezeului nostru prea bun și prea înțelept și să cerem dragoste și iubire, pentru că în fiecare zi noi suntem într-un proces de pregătire, într-un proces de fertilizare a sufletului spre pocăință desăvârșită, ca să putem să avem parte de împărăția cerurilor. De aceea aș vrea să spun un cuvânt, pentru că rugându-mă și cercetând Scripturile, Domnul mi-a pus un cuvânt pe inimă despre o pocăință adevărată, despre cum trebuie să-L slăvim noi și cum să ne pregătim în acest proces, pentru că în general noi creștem într-o cultură, creștem într-o religie și acolo sunt niște reguli pe care ni le dă biserica ca să parcurgem până intrăm în ritualul specific religiei respective. Pe când Dumnezeu ne dă niște porunci în Scriptură, nu reguli bisericești cu care putem să-L lăudăm încă din vechime, după care se continue în Noul Testament. De aceea regulile acele bisericești nu poate să ne aducă mântuire, doar noi ne menținem pentru că ținem religia, dar în fața lui Dumnezeu vom da socoteală de ceea ce El ne-a scris în Scripturi. Vreau să spun, pentru că multe reguli sunt abătute, am să fac două precizări și două pilde înainte de a începe discuția, ca să vedeți cât de important este să respectăm Scripturile și porunca lui Dumnezeu. Pentru că noi, dacă respectăm niște porunci dintr-un cult sau dintr-o religie, suntem departe de mântuire. În viața Sfântului Francisc de Assisi, el când s-a retras în pustiu ca să-și ducă o viață de creștin adevărat, de monah, a ales niște ucenici care au vrut să vină cu el. I-a primit cu mare drag, i-a primit acolo unde s-a localizat el, dar într-una din zile s-a dus la piață, că se ocupa cu agricultura, să mai cumpere niște zarzavaturi. Și a lăsat pe frații care erau cu el să pună restul de răsadă în pământ. Dar le-a spus în felul următor: uitați răsadul acesta, puneți-l în pământ, dar mi-l puneți cu rădăcina în sus. Și a plecat. Acum ei s-au sfătuit între ei și a zis: nu se poate, poate nu și-a dat seama, poate a greșit. Normal, orice răsad vine cu rădăcina, altfel nu dă producție, nu dă rod. S-au împărțit părerile. Unii au respectat ce a spus Francisc de Assisi, ceilalți au pus cu rădăcina în jos. Când s-a întors Francisc de Assisi, a văzut pus toate răsadul și a întrebat: dar cine a pus răsadul ăsta cu rădăcina în jos? Și cei care l-au pus au zis: noi am pus, frate Francisc, pentru că am crezut că ai greșit. Normal, așa se pune un răsad. Voi vă faceți bagajul și plecați acasă. Eu nu am nevoie și Dumnezeu nu are nevoie de voi. Și a întrebat totuși: dar de ce ne trimitem? Că noi am făcut ce-i drept. Da, ați făcut ce-i drept. Dar Dumnezeu, când dă o poruncă, să faceți după cum Dumnezeu dă poruncă. Dacă voi n-ați putut să țineți o poruncă omenească, cum puteți să îndepliniți poruncile lui Dumnezeu? Mereu o să aveți păreri împărțite. Deci, fraților, să ne băgăm bine de seamă. Dacă Dumnezeu a lăsat porunci și Scriptura, nu avem ce căuta în porunci omenești, că ni se pare că ar fi mai bune acele omenești. Trageți concluzii de la această pildă și apoi o să puteți să vă dați seama. Acum voi citi să vedeți ce cere Dumnezeu ca să putem să-L slăvim. Și în Vechiul Testament practica era, putem găsi în Cronici 2, capitolul 7, pentru că în Vechiul Testament Dumnezeu binecuvânta poporul lui Israel, îl păzea de războaie, îi dădea agricultura să dea rod și toate celelalte dacă îl lăuda cu adevărat pe el și respecta poruncile. Și citim să vedeți ce cerea Dumnezeu în Vechiul Testament, în 2 Cronici, capitolul 7, de la versetul 14. Dacă poporul meu peste care cheamă numele meu se va smeri, se va ruga și va căuta fața mea, se va abate de la căile lui rele, îi voi asculta din ceruri, îi voi ierta păcatul și îi voi tămădui țara. Ochii mei vor fi deschiși de acum și urechile mele vor fi cu luarea minte la rugăciunea făcută în acest loc. Vedeți? Dumnezeu cerea ca să căutăm numele Lui în Vechiul Testament, să ne smerim, să ne rugăm, să căutăm fața Lui și să ne abatem de la cărările rele. Aceasta era. Pe când a venit Hristos și a întemeiat noul legământ, El a întărit această practică, poruncă care a fost lăsată din vechime și a întărit-o pentru că El era marele preot,
se desfințase preoția și a devenit el marele preot care ne-a adus mântuirea. Și atunci uitați cum ne spune el în Marcu, capitolul 1, versetul 15. Băgați bine de seamă, pentru că mulți se înșeală, folosesc Vechiul Testament când le este spre favoarea lor și după care se folosește și de nou. Nu putem face. Ajungem cum a fost la Francis de Assisi. Noi trebuie să facem Noul Testament, căci acesta este legământul care mântuiește. Legământul vechi a fost lăsat în urmă. Și atunci vine Hristos și ne spune, în versetul 15, El zice, s-a împlinit vremea și împărăția lui Dumnezeu este aproape. Pocăiți-vă și credeți în Evanghelie. Nu ne mai spune să facem lucrurile care au fost în vechime. Vedeți? În vechime Domnul le spunea să cheme numele Lui, să smerească, să se roage și să caute fața Lui, să se îndepărteze de rele. Hristos ne spune simplu, să ne pocăim și să credem în Evanghelie. Deci în cartea aceasta. Deci altfel nicio speranță de mântuire, pe când noi facem niște porunci omenești. Deci în cartea aceasta. Băgați bine de seamă. Și de aceea vreau să spun lucrul acesta, pentru că este foarte important. Dacă am ajuns la nivelul acesta și noi nu ne bazăm pe ceea ce spun oamenii și credem în Evanghelie, cu adevărat vom putea merge pe drumul care duce la mântuire. Că mulți spune, dar nu putem, când mergi într-o biserică sunt niște reguli, niște porunci. Regulile sunt pentru a respecta disciplina bisericii. Dar porunci nu există. Este normal, fiecare biserică are regulile ei, pentru că trebuie să avem un comportament civilizat, plăcut în fața lui Dumnezeu, atât în îmbrăcăminte cât și în comportament. Dar când ajungem să ținem niște porunci ca să putem să sfințim ziua Domnului, deja e prea departe. Deci cartea aceasta, pentru că Iisus ne spune clar, să credem în Evanghelie. Evanghelia ce este? Aici are totul ce ne trebuie pentru a ne putea mântui. De exemplu, viața noastră de zi cu zi trebuie să corespundă planului lui Dumnezeu, ca să devenim pocăiți, să putem avea parte de o naștere din nou, să putem avea parte de un botez și să primim darurile Duhului Sfânt. În unele biserici nici nu se vorbește de darurile Duhului Sfânt. Cine are nașterea din nou și trece prin acest botez pe care ne-l spune Hristos în Ioan 3, adevărat îți spun că dacă nu se naște cineva din apă și din Duh, nu poate să intre în împărăția lui Dumnezeu. Ce este născut din carne este carne și ce este născut din Duh este Duh. Deci noi până nu ne transformăm, până Hristos nu ne transformă în Duh și adevăr, închinarea noastră nu este plăcută. Nu putem să ne închinăm în fața unui Dumnezeu care ne-a creat cu păcatul în noi. De aceea ne spune Hristos aici, pocăiți-vă și credeți în Evanghelie. Mulți merg la adunare, la biserică și practică rituale cu inima încărcată de păcate. Merg pentru a-și face o datorie pământească sau o poruncă bisericească. Dar voia lui Dumnezeu nu s-a împlinit în ziua respectivă. Deci asta este problema cea mai gravă. Ca să ajungem la toate lucrurile acestea, vedeți ce ne mai poate spune în 1 Corinteni, Apostolul Pavel completează frumos. În capitolul 10, la versetul 38. Să vedeți ce trebuie să facem noi zilnic, ceea ce noi nu prea facem toate aceste lucruri. Nu, în versetul 31 ne spune așa, 1 Corinteni, capitolul 10. Deci fie că mâncați, fie că beți, fie că faceți altceva, să faceți totul pentru slava lui Dumnezeu. Adică noi, când ne punem la masă, căutăm să ne placă și ne lăudăm la masa aia cât de bună este mâncarea. Îi mulțumim noi lui Dumnezeu pentru că spune fie că mâncăm, fie că bem, fie că ne rugăm, fie că lucrăm, fie că facem orice, dar să fie spre slava lui Dumnezeu. Aceasta este calea care duce la mântuire. Orice lucru îl facem în fiecare zi, începând de la mâncare, de la închinare, de la comportament, de la servici, toate să fie spre slava și lauda lui Dumnezeu. Când noi ne punem de multe ori la masă și nu mulțumim lui Dumnezeu pentru mâncarea care ne-a dat-o, noi ne căutăm și ne lăudăm că am făcut bună mâncare, dar nu îi mulțumim Creatorului. În rugăciuni căutăm mereu să cerem să ne ajute pe noi. Și de aia Dumnezeu nu ne ajută, pentru că dacă cerem, rugăciunea este făcută pentru a cere după voia lui Dumnezeu, nu după voia noastră. Dumnezeu nu este un pion să-l mutăm când vrem noi și după cum vrem noi. Dacă rugăciunea aceea este după voia lui Dumnezeu, vom primi. Dar dacă este pentru a ne face nouă plăcerile acestei lumi,
De aceea nu vom primi. De aceea, fraților, băgați bine de seamă ca să putem ajunge desăvârșiți într-o pocăință, să o facem după Scripturi, după cum ne-a spus Hristos. Să nu luăm nimic. Deci din Vechiul Testament ne putem informa, putem găsi toate tainele lui Hristos, că a fost prorocit și cum s-a comportat Dumnezeu cu poporul în vechime. Dar Hristos a venit și a zis: eu voi întări aceste legi. De acum încolo eu sunt. Deci mântuirea și binecuvântarea vine numai prin mine și prin harul meu. Deci nu putem să comparăm ceea ce dădea Dumnezeu în vechime cu ceea ce ne-a oferit Hristos prin sângele Lui, mântuirea. El spune bine, în Vechiul Testament totul se baza pe lucrurile acestea ca să aibă belșug și rod. Dar Hristos spune că nu numai cu pâine trăiește omul, ci cu tot cuvântul care vine de la Dumnezeu. Vedeți? Nu mai este folosit binecuvântarea în agricultură, binecuvântarea în animale. Spune: voi căutați mai întâi fața lui Dumnezeu. Și apoi celelalte Tatăl știe ce aveți de trebuință. Deci practica aceasta trebuie să nu o luăm dintr-o cultură. Eu în biserica în care am crescut era un ritual, trebuia să înveți niște rugăciuni, trebuia să ai niște practici bisericești până ajungeai ca să fii numit ca un creștin de ritualul respectiv. Dar din Evanghelie nu. Și atunci Dumnezeu, când m-a ales, am cercetat ca cultură, ca învățătură evanghelică, știam aproape Evanghelia toată, pentru că atâția ani frecventând acest cult, am putut să învăț că se citea Evanghelia, dar foarte puțin. Și am putut să învăț, dar nu aveam ca o teologie, ca o bază. Nu știam. Pentru că nu ne se spunea acolo. Și de aceea zic să nu trăim cu impresia că dacă am împlinit niște porunci bisericești și niște reguli care sunt acolo, sau datini sau obiceiuri, am împlinit și voința lui Dumnezeu. Nu, voința lui Dumnezeu este clară. În Vechiul Testament a fost una ca să ne dăm seama cum binecuvânta Dumnezeu, dar Hristos a venit și a întărit. S-a împlinit venirea și împărăția lui Dumnezeu este aproape. Și spune: pocăiți-vă și credeți în Evanghelie. Deci asta e primul pas. După care e procesul care ne spune în Ioan 3. De tot ceea ce facem se face să fie plăcut lui Dumnezeu, nu oamenilor, nu bisericii respective. Nu ne avantajează cu nimic. De aceea mai este un lucru care Dumnezeu mi l-a pus pe inimă, pentru că în zilele noastre pot să dau ca o pildă. Dacă un șofer se urcă la mașină, nu pleacă fără să aibă permisul la el. El nu pleacă chiar de știe să conducă. Nu? Că dacă vine poliția, regula este: dați permisul. Păi nu, că eu știu să conduc. Fără permis nu există, indiferent ce știi. Deci, în zilele noastre, ca să fim un adevărat pocăit, născut din nou și botezat, cum ne putem recomanda noi dacă ne întreabă cineva: cine ești tu, ce ești tu? Ce îi spunem noi? Eu sunt un cetățean, sunt pocăit. Cum dovedim noi că suntem pocăiți? Cum dovedim? Că îi spunem că cunoaștem Biblia, poate și el o cunoaște. Știi cum îi dovedim? Ăsta este pașaportul nostru. Să nu ne fie rușine să purtăm Biblia după noi, în adunare, la biserică, oriunde ne ducem. Pentru că ăsta este documentul pe pământ, pentru că, să vă spun dinainte, dați-o unui păcătos, unui ateu să poarte această carte. Nu o va purta, îl împiedică. Dar noi, ca buni creștini și copii ai lui Dumnezeu, cu aceasta ne putem recomanda. Este ca un permis când trebuie să le ia șoferul. Pe când în zilele noastre multă lume se abate. Pentru că acum această carte este la îndemâna oricui. Poate să o cumpere. În perioada când am fost eu un copil, nu, era foarte greu. Nu era. Folosim, dacă găsim la credincioșii de alte rituale sau au cărți de rugăciune de doare capul. Dar această carte le lipsește. Când Hristos ne spune în Iosua, în capitolul 1, versetul 8, această carte să nu vă lipsească nici zi, nici noapte. Poate noi ne mulțumim când mergem la biserică, ascultăm cum vine acum duminica, vine sărbătorile învierii și înălțarii lui Hristos pe lemnul crucii. Noi mergem și facem toate ritualele acestea, dar pregătirea noastră sufletească nu are nicio bază. Trebuie să înțelegeți că mântuirea este un proces ca o sămânță în pământ pusă. Sămânța, dacă vine noaptea, ea nu rămâne să doarmă, ea lucrează continuu. Deci noi, de când ne-am pocăit, sufletul nostru este într-o fertilizare, de pocăință până la final. La final ce înseamnă? Când Domnul ne cheamă la El și atunci vede rodul ce am adus.
Nu ne mulțumim, am fost la casa lui Dumnezeu, la adunare, ne-am rugat și până săptămâna viitoare punem în dulap și am uitat. Noi trebuie să ne îngrijim de viața de pe pământ. Nu. De aceea ne spune Pavel aici. Fie că mâncați, fie că beți, fie că faceți orice, să fie spre slava lui Dumnezeu. Și atunci am împlinit voința lui. Acesta este îndemnul pentru astăzi. Pentru că mult se bazează pe o teorie și pe o practică religioasă și este fals. Hristos vine în Marcu și ne spune clar, pocăiți-vă și credeți în Evanghelie. Nu specific acolo, credeți în ceea ce vă spune preoții. Și în general mulți preoți și în culturile catolice ortodoxe folosește că au primit o putere de a ierta păcatele ei și de a nu ierta. Este fals. Dacă ei au puterea de a ierta păcatele, rolul lui Isus care mai este? Acolo este pentru că trebuie să înțelegem, fraților, când le-a spus Isus, le vorbesc în pilde ca ei să nu înțeleagă. Deci totul ce a vorbit Isus este în pilde, este cu totul altceva, dar acesta este alt subiect și o să-l încerc să mă rog ca Dumnezeu să mă lumineze, să-l putem dezbate prin cuvântul Lui și prin Duhul Sfânt. Băgați bine de seamă la acest îndemn. Lăsați ritualurile, lăsați chemările bisericești și porunci și că cercetați această carte. Cercetați-o cu deamănuntul și puneți în practică și spuneți la toți, pocăința vine prin Scripturi, nu prin învățătura bisericii. Aceasta este baza. Domnul să ne ajute la aceasta și în încheiere voi face o rugăciune ca Dumnezeu să ne binecuvinteze, să ne întărească, ca să putem înțelege adevărata dragoste și adevărata chemare cu care o are pentru fiecare dintre noi. De aceea că după ce am primit darurile Duhului Sfânt, darurile Duhului Sfânt este ca să putem să punem o piatră de temelie, o piatră la zidirea Bisericii lui Hristos, să folosim între creștinii care ne cheamă ca să facem ca o binecuvântare. De aceea hai să fim o binecuvântare pentru oamenii din lume, ca văzând faptele noastre să îl laude pe Dumnezeu. Domnul să ne ajute la aceasta și nu uitați, fraților, căutați să faceți o pocăință după Scripturi, nu după vorbe omenești sau după porunci bisericești sau datini și obiceiuri, pentru că nu vom ajunge în împărăția cerurilor. Indiferent ce învățătură, că este bună, că nu este bună, nu putem ajunge în împărăția lui Dumnezeu, pentru că acei oameni care au pus cu rădăcina în jos roșiile, răsadul acela era bun și dădea rod, dar nu a respectat o regulă. De aia spune Hristos, respectați ce este scris aici, nu adăugați și nici nu puneți. Domnul să ne ajute la aceasta și vă doresc o zi binecuvântată. Doamne Dumnezeule, îți mulțumesc că și astăzi mi-ai pus cuvinte ca să aduc o hrană spirituală tuturor acelora pe care Tu îi alegi ca să se mântuiască. Fă-i și prin Duhul Tău cel Sfânt să-i cercetezi pentru o chemare sfântă și pentru o pocăință prin Scriptură, nu prin porunci omenești, prin obiceiuri sau datini sau tot ceea ce a inventat astăzi bisericile. Cercetează-i cu adevărat și dă Duhul Tău cel Sfânt peste ei ca să găsească calea care duce cu adevărat la mântuire. Domnul să ne ajute la aceasta și în fiecare zi să lucrăm cu desăvârșire și ceea ce vom face să facem să fie plăcut lui Dumnezeu, nu oamenilor. Amin.